bine v-am regăsit la un vlog nou. Ioi! Și asta să ne mâncăm cu oamenii. Mai înainte era și, am vrut să postez un vlog, dar nu l-am postat că mi-a picat telefonul. Pe jos și am călcat peste el. Hai mă, ce faci? Ce-i cu ăla? Aha, bă, da. Mamă, dacă se mișcă telefonul, scuzați-mă. Nu pot ca să-ți îmbine. Ai, ce se mișcă. Mamă, ce erași. Mamă. Să vedeți ceva pe jos. A venit ouăle. Au! Mamă, ce mi se mișcă telefonul. Ai, telefonul meu. Se mișcă telefonul meu. Ai grijă, băi! Aici proștii ăștia care faci din nou. Ce mă? Mi-a picat telefonul iar, dar după aia l-am. Mi-a picat. Mă duc la drum și așa enervăm. Așa enervăm de Tomi. Zamu. Așa enervăm de Tomi. Hai, mă, pe uliță! Hai, le pe uliță! Pe uliță, mă! Le pe uliță. Hai, da, mă merem? Da, mă. Bă, și mă, ce să uite acolo. Ce fac? No, hai. Chiar s-au migrat. Duceți în comentarii dacă mai faceți și mai, dacă mai faceți vlog și mai facem vloguri din astea. Duceți dacă sunt faine vloguri, dar eu nu cred că pot și mă duc aici. Eu nu pot și dau drop-uri, cred că. Se mișcă prea mult așa, ei. Bă, eu nu pot ca și mă duc. Mamă, ce-i Tata, Ștefan, nu mai înjura! Se mișcă prea rău telefonul. Se mișcă, bă! Hai și nervăm mult! Uitați cum faci când faci de ghidon, uitați cum faci. Bă, da frigă-i. Filmăm primăvara. Bă, filmăm primăvara, dar frig. Ai, frigă-i. Îmi pare rău că n-am început de mult ca și filmez cu din astea cu bicicletii. Și poate când o să fim înapoi zăpadă, o să mergem cu bicicletele pe afară, în zăpadă. Și facem drifturi din astea în care și picăm. Odată că pup prostii pe uliță pe aici. Dar nu știți care e ulița, numai dacă sunteți în Ioniș. Dacă nu știu sunteți, atunci a prins mă GoPro-ul. La film. L-a prins? Tu nu vorbești pe video, nu mă faci cu din aia. Eu te zic, bă, ce s-a dus? Tudor cu asta cu David și-a făcut un accident foarte frumos. Bă, el vede că vino, dar pune frână. Bă, dai frig, mă. Putem trece. Hai, mă, că e foarte frig. Bă, Levi, hai că pe mine. Levi, putem trece. Eu nu mă duc pe acolo, că mă murdăresc. Hai, știu, da, hai, ne plimbăm pe aici, nu mai merem pe acolo, mă. Că pe acolo e greu ca și urcăm. La sorte, la scară. Nu mă prost, bă, că nu poți ca și fug. Uite școala noastră. Mamă. Nu mai mă duc pe aici, că mor. Pe aici. Ai grijă. Dacă se vede rău, nu știu ce să fac.
fac. Bă, ai bătut, mă? Bă, munciți, dar nu așa repede, bă! Bă! Mamă! Și dacă se vede bine, cam mulțumim de telefonul poșca și îi dau tare la pedale. Eu, dacă lăs de telefon, să mișcă prea tare. Așa că nu poți să sunt așa de lumea. Ioi, vine mașină. Ce vrea este așa tare? Doamna Nelly, dacă vedeți asta, îmi dați un like și o abonare. Bă, Tudor, am zis de doamna Nelly. Am zis că dacă ne vede și ne dai un like și o abonare. Poate clipul ăsta o să dureze mai mult sau mai puțin. Nu știu cât o durează. Dar dai cu cât Mamă, tati! Nu tati, ba da, tati. Nu, ba da. Tati. Tati, și mașina. Tati, ai zis. Tati. Gabi cu tati, mă. Hai că am întors. Hai, mă, merem de jos. E prima pe... No, am venit și aici. Hai, mamă, Tudorache! Vine, bă! Vine, mai niciun de veni să face cum e. Nu mergi pe bicicletă din astea, la drogul mare sau la superbător. Cum? La superbător. La alea, dacă alea. Asta cum? Dă-i, mă! Ala, mă, de lângă spate. De lângă gelul? Aici e ea? Nu, aici e. Mergi și până la el. Să vedem, unde? Până atunci, mă, nu știu, Santa-te! Mamă! Cum să mișcă, ioi! Mamă, cum mi se mișcă, bă, telefonul! Am făcut o poză din greșeală, aveți griji! Bă, mai jur ce dracu asta! Da, nu, am nu să-mi o ține. Încă picăm în cap, ia și aici la noi. Bă, ce fain o să vede, bă, când curmănesc, așa că... Aici... Ai grijă. David, dă-i! Hai să vedem cum îl dă David. Hai, bam! Tudorache! Hai, filmează-mă! Hai că te filmez și eu pe tine. Tudorache! Eu nu mă chem de lăi. Bă, mâna, ce-am zis? Mă piși pe mine. Hai, mă, Tudorache! Tudor! Bă, Tudor! Aici, mă, și mă filmează, hai, mă, Tudor! După aia te filmez și eu. Na, cine mă filmează? Ioi. Na, ține. Și după GoPro. Hai să filmez pe Levi.
Hai că ți-e și un GoPro și te filmezi. La sra! Gay! Nu vreau. Da, vrei și filmezi și ți dai o tură? Da, vorbești cu ei că mă duc mă piși. Nu mai pot. Stai că ne pișeam amândoi. Deci dați acolo un report la Levi. Dați un report și un dislike. Dați o dână la așa jos. Așa și dați un report. Dați nu dați subscribe. Scrieți în comentarii Levi. Dacă glumim, mă dați un like, un subscribe. De toate. Și la Tudor 449, adică la mine. Pa, pula mata! Cine dracu aia? Mă filmez cu GoPro. Ce mă? Mă filmez cu GoPro. Ce dracu are? Filmez cu asta. De ce ăsta filmează acum? GoPro. No, dai. Dai. Aia, bravo. Dar nu mă ține așa, mă, de el. Așa. Așa atunci, dacă vrei să faci. Ca să treabă și întorc o mine, așa e camera. Hai să mă duc să... Tudor spune GoPro-ul. Reveni Tudor după aia, ajută-mă, bă, Tudor. Pune-ți piciorul înapoi. Hai, ajută-mă. Mă duci pe mine. Bine, aplică de aia. Aaa, mâna. Hai, bă! Nu mai dau. Dă-i cu tot. Ce? Gata, gata, le. Adică pentru după ce mă duc și mă duc și revin. Mă duc să fac. Nu fac. Nu pot. Bă, Tudor! Stai că îmi stă camera sucit. Stai că îmi stă camera sucit. Nu merge camera, nu știu cum. Sucit. Uite. No, eu închei vlogul. Nu mai închei. Nu știu cum și sunt de telefon. Nici eu. Eu vreau să mutru pizza. Dacă se vede sucit, e vina la cameră. Sună așa, dar mă țin și nu pici. Telefonul ăsta, că... Uai, uai! Iară mi-a scos. Nu știu cum și mai țin de aia.
Cred că o să opresc vlogul nostru. Mâna! Nu știu, mai filmez eu așa. Că mi s-a rupt ala. Nu cred că o să mai filmez mult. Mi s-a rupi. Și încerc și le fac. Mă rup până acasă și mai eu ceva. Și după aia vine mașină. Mi la rupă! Mă rup până acasă, bă! Veniți cu mine! La super ghinios! Ariel! Hai cu mine până acasă! Hai mă mâncici că mi-am rupt aici! Hai și mi-l pun apoi! Aici mă! Hai cu mine! Hai că mai filmez de o leacă și gata! Nu știu! Da, mă, dar nu mai pot să filmez bine. Oh. Mă bată, o să revenim.